femeile au fost învățate, educate, așa am fost și eu învățată, că durerile acestea sunt ceva normal. Faptul că o femeie, atunci când are menstruație, nu mai poate de dureri, uneori nu se poate ridica din pat, e normal, domne, că așa e femeia, păcatele femeii, știți cum? Nu-i chiar cu păcate și este vorba despre o boală. Simptomele pentru care vin pacienții cu endometrioză acoperă cam toate afecțiunile ginecologice, și benigne și maligne. De la sângerări anormale, sângerări abundente, sângerări între menstruații, durere menstruală, care ar fi și cel mai important simptom, durere ovulatorie, în funcție de unde e boala, apar și alte simptome. Dacă e o boală profundă, să zicem, adică profundă înseamnă că prinde organele din jurul uterului, atunci poate să dea durere la contact sexual, durere după contact sexual, pot fi afectate tranzit intestinal, constipație, poate să fie și tranzit accelerat din cauza inflamației, tulburări de urinat. Știți că sunt femei care nu vin, sau fete tinere care nu vin la medic pentru că încă n-au început viața sexuală și le e teamă că se întâmplă ceva cu viața sexuală. Medicul poate să înțeleagă această situație? Cred că e nevoie de un pic de empatie și de personalizarea fiecărui caz. Am avut paciente cu diverse orientări sexuale, cu diverse vârste, cu care trebuie să aibă capacitatea să se deschidă în fața medicului și să-i spună cu ce sunt de acord, cu ce nu sunt de acord în cadrul consultației și, în general, vin sau încercăm să urmărim problemele și dorința lor, să încercăm să le adresăm problemele pentru care au venit. Ce aș vrea să știe pacienții, nu toate pacientele cu endometrioză ajung să se opereze, nu toate ajung să sufere, sunt un număr foarte mare de paciente care nu au simptome sau care își gestionează simptomele medicamentos sau... Deci putem și doar cu medicamente să gestionăm situația pe termen? Pentru anumiți pacienți, da. Cea mai mare parte cel mai mare procent de boală este o boală superficială care nu necesită, care nu dă infertilitate și nu necesită chirurgie. Bine v-am regăsit, am din nou sfaturi pe rețetă, numai pe rețetă de la mine, de aici, de la acest podcast. Și vorbim astăzi, deși mi-am propus să nu abordez neapărat problematica bolilor, pentru că problematica bolilor trebuie discutată în cabinetele medicale, atenție, nu pe net, nu cu prietenii, nu cu cineva care a mai pățit, ci în cabinetele medicilor. Astăzi vreau să vorbesc despre o afecțiune, pentru că vorbim despre o boală care este mai mult decât atât. Este o boală care ne afectează profund viața la diferite niveluri. Este o boală care nu neapărat ne ucide sau ne poate face foarte mult rău, dar femeile ajung la o suferință continuă și de foarte multe ori nu își dau seama ce se întâmplă. Boala aceasta, destul de puțin cunoscută încă, din păcate, în România, deși vorbim de mai bine de 10 ani la nivel național despre ea, se numește endometrioză. Primul medic care a venit în România și a vorbit despre ea este doctorul Voicu Simedrea, pe care mai degrabă la Timișoara îl găsim. Dar vreau să-i mulțumesc în mod special pentru că mi-a facilitat întâlnirea cu un alt medic foarte bun de aici din București, un fel de discipol, ca să spun așa. Este vorba despre doctorul Mihail Bănacu, care mi s-a alăturat într-o discuție despre endometrioză și ca boală, dar și ca stil de viață, ca să-i spun așa. Ce facem cu ea când o avem, cum trăim cu endometrioza. Vă mulțumesc că ați venit alături de mine. Mulțumesc pentru invitație. Am găsit niște date statistice mai degrabă la nivel internațional decât în România. Organizația Mondială a Sănătății zice că vreo 10% dintre femei experimentează această boală. Iar alte statistici arată chiar că mai mult, până la un 20%. În România, cam cum stă? Într-adevăr, incidența bolii susținută de Organizația Mondială a Sănătății este undeva la 10%. Asta înseamnă că în România populația fertilă e între 15-49 de ani, sunt vreo 4 milioane și jumătate de femei. Asta înseamnă, dacă punem cifrele, cam 450.000 de persoane care au suferit de această boală. Incidența nu e cunoscută nici în România, nici în Europa cu exactitate. Cifrele diferă foarte mult. De populația de la oraș versus populația de la sate sau din medii defavorizate, pentru că au acces mai redus la servicii medicale și cu atât mai puțin la centre cu experiență în tratament în domeniu. Dar puneți des în practică? Întâlniți des diagnosticul acesta la femei? Eu consult acum în cadrul unui institut de endometrioză, Endo Institute. Cum a spus, lucrez cu doctorul Simedrea. Eu mă ocup de partea de centru de București. Deci la noi vin pacienții cu suspiciune înaltă de endometrioză, sunt pacienți trimiși de colegi. Cumva trimiși, am înțeles. Avem un număr mare de pacienți cu endometrioză. De fapt, endometrioza asta este o boală care are, ca să zic așa, multe aspecte.
Principala problemă cu ea este că este foarte, foarte dureroasă. Și de ce vreau să vorbim despre ea este faptul că femeile au fost învățate, educate, așa am fost și eu învățată, că durerile acestea sunt ceva normal. Faptul că o femeie, atunci când are menstruație, nu mai poate de dureri, uneori nu se poate ridica din pat, e normal, domne, că așa e femeia, păcatele femeii, știți cum? Nu e chiar cu păcate și este vorba despre o boală. Haideți să vorbim puțin despre simptome. Asta ar fi cel mai important? Da, durerea cred că este principalul simptom pentru care vin pacienții. Acum, nu orice durere menstruală sau sângerare menstruală înseamnă că sunt asociate endometriozei. Durerea are mai multe caracteristici. Cred că durerea cea mai tipică în endometrioză e durerea ciclică, care vine la menstruație sau la ovulație. Și, în general, pentru noi are un caracter aparte, o durere peste medie, să zicem, peste un 7 din 10, care limitează activitatea zilnică, care limitează contribuția femeii la școală, la serviciu, în viața de zi cu zi. Și asta e o durere invalidantă și astea sunt un semn de alarmă că ar putea să fie vorba de endometrioză. Da, eu nu înțeleg. Medicii în trecut ce le spuneau femeilor când ziceau, domnule doctor, nu pot să stau pe picioare de rău ce mie. Ziceau că aia e sau nu înțeleg, puneau alt diagnostic? Cred că boala nu e așa de recentă și de foarte multe ori... Deci boala în sine este o boală mai nouă a vremurilor noastre? Boala nu e recentă, boala e mai veche. Doar că termenul de endometrioză are și ăsta vreo 100 de ani de când se știe de boală. Doar că e foarte greu, sau cel puțin până să apară endoscopia, adică laparoscopia, chirurgia laparoscopică și ecografele performante, a fost greu de pus punctul pe ei care este boala și unde e boala. Dar ia explicați-ne puțin, ce e asta? De fapt, ce pățim? Cum se întâmplă? Pe scurt, celulele din interiorul uterului, adică de aici vine și endometrioză. Endo este înăuntru, metru e vorba de uter. Deci celulele din interiorul mucoasa uterină ajunge prin diverse mecanisme în afara uterului și se implantează, se activează la fiecare menstruație, creează sângerare, inflamație și pe termen lung cicatrici cronice. Din câte știu eu, cât anatomie știu eu, endometrul ăsta ar trebui să se scurgă în mod natural odată cu menstruația, nu? Deci, și cum greșește femeia ceva? Poate se întâmplă la sportive neapărat? Cum se iasă în afara uterului? Cred că toate femeile au un grad de reflux menstrual, intraabdominal cumva, dar nu toate femeile fac endometrioză. Deci, tocmai de asta explicația aceasta nu e suficientă să definească originea bolei. Dar menstruația retrogradă are și cauze anatomice, malformații uterine, menstruații abundente, defecte ale canalului cervical. Sunt multe cauze care nu pot fi tratate, cu care s-au născut femeile și pentru asta o risc mai mare de a face boală. Acum să ne gândim, mai ziceți-ne din simptome, nu că vă rog să nu stați în fața ecranelor și să vă puneți diagnostic, dar haideți să vorbim și despre alte simptome, că înțeleg că tocmai de asta se și confundă boala, pentru că are multe simptome. Da, simptomele pentru care vin pacienții cu endometrioză acoperă cam toate afecțiunile ginecologice, și benigne și maligne. De la sângerări anormale, sângerări abundente, sângerări între menstruații, durere menstruală, care ar fi și cel mai important simptom, durere ovulatorie. În funcție de unde e boala, apar și alte simptome. Dacă e o boală profundă, să zicem, adică profundă înseamnă că prinde organele din jurul uterului, atunci poate să dea durere la contact sexual, durere după contact sexual, pot fi afectate tranzitul intestinal, constipație, poate să fie și tranzit accelerat din cauza inflamației, tulburări de urinat. Credeți că ar trebui ca cele care se uită la noi și care se regăsesc câteva din simptomele astea, că eu nu cred că este vreo femeie care să aibă măcar 1-2 sau măcar din când în când, așa sunt femeile, credeți că ar trebui să se caute prima dată de endometrioză sau ar trebui mai degrabă să excludem alte boli și apoi să mergem către endometrioză? Cred că toate pacientele care au ceva disconfort sau se limitează activitatea zilnică din cauza unui simptom trebuie să meargă la un consult. În primul rând un consult ginecologic. Da, să încurajăm asta, să mergem la un consult ginecologic, măcar o dată pe an și dacă nu vă doare nimic, vă rog, nu o să vă obosesc niciodată să spun asta. O dată pe an la un consult ginecologic. În general, prefer ca pacienții care ajung la noi să ajungă trimiși de colegi sau să ajungă cu o suspiciune înaltă, nu o suspiciune auto... Așa că s-a uitat la noi acum, nu? E bine și asta. Sunt multe paciente, din păcate, care așa ajung la noi.
care vin și ne spun, am cineva trimis și ne spun că eu suspectez că am endometrioză. Nici asta nu e rău, dar cred că primul pas ar fi un consult la un ginecolog și acel medic să suspecteze că e ceva neregulă și să trimită pacienta către un centru cu experiență mai mare. Sunt femei care au sângerări foarte abundente la menstruație, sunt femei care au sângerări foarte reduse. Putem să luăm în discuție și faptul că cele care au menstruație abundentă sau cele care au prea puțină suferă de ceva? Poate fi un semn, un simptom de ceva? Da, cum am spus, maschează foarte multe afecțiuni ginecologice benigne, deci trebuie să fie făcut un diagnostic corect și să se excludă alte probleme. Și apoi, dacă nu se găsesc cauza sângerării sau cauza lipsei de sângerare, atunci să ajungem și la acest diagnostic. Adică nu este un diagnostic, un simptom foarte important în endometrioză. Am înțeles. Nu e principalul simptom. Dar poate să fie un simptom de ceva? Eu știu că femeile nu dau importanță. Între noi când vorbim, știi că una din prietenele tale e leșinată în perioada menstruației, dar nu cred că se gândește să se caute la medic special pentru că are această particularitate. Am zis, trebuie să vedem cauza în primul rând și să încercăm să corectăm. Când sunt schimbările foarte mari și sângerarea abundentă și se limitează activitatea, atunci chiar dacă ai endometrioză, chiar dacă n-ai, trebuie să faci ceva. Și atunci un consult inițial trebuie să excludă în primul rând tumori, polipi, cancerul de endometru, cancerul de col sunt foarte frecvente în România. Atunci orice sângerare neapărat trebuie căutat, să zic așa. Da. Endometrioza asta o căutăm la o anumită categorie de vârstă? Cine o poate dezvolta? În principiu femeia care este activă hormonal, între 15 și 49-50 de ani. Deci boala apare în adolescență și poate avea repercusiuni. Perioada de menstruație, nu de când îți apare prima menstruație, vine la ultima. Exact. Și după aceea riscul scade sau dispare pentru femeile care sunt la menopauză? La menopauză, în general, boala este o boală stagnantă, involuată, inhibată. Nu este o boală care să progreseze. În general, chiar după 40-45 de ani, considerăm că leziunile care sunt, nu o să mai găsim o progresie în ele. Incidența este sub 2%, poate, de progresie după menopauză. Iar cele care sunt foarte tinere, că știți cum e, perioada asta de apariția menstruației în viața unei femei coincide cu o perioadă destul de tulbure în viața ei, și anume perioada asta a adolescenței, când oricum sunt atât de multe schimbări în corp, nu numai pe latura asta, și psihologice și de toate felurile. Ți se schimbă corpul cu totul, crești, te îngrași, ți se schimbă textura pielii, altele fac acne, deci sunt foarte, foarte multe schimbări și de multe ori sunt puse pe seama acestui lucru. Toate aceste lucruri ți se întâmplă pentru că deja ai menstruație. Durerile astea și ar trebui totuși un pic să alarmeze părinții, pentru că nu o să ia o fată de 15 ani, 16 ani decizia că ar trebui să se caute puțin, dar un pic ce ar trebui să le alarmeze pe mame. Cred că după ce se reglează menstruațiile și poate dura 1 an, 2 până ajung la o ritmicitate sau la ceva, trebuie să ajungă și ele la un consult dacă au simptome severe care le limitează activitatea, în același fel ca la adulți. Cred că populația de adolescenți e foarte important să fie informată de boală. Avem pacienți care vin și fără părinți, dar majoritatea vin cu părinți care suspectează, care au citit, care s-au informat și care au ajuns cu pacienții la consult. E o populație interesantă pentru că, în general, în adolescență nu o să găsim leziuni, adică ecografic sau clinic nu o să găsim, adică boala abia începe. Și atunci, cred că ele trebuie informate despre boala asta, trebuie să vină la un consult și trebuie informate și despre cum să prevină sau ce să facă pe parcursul vieții fertile ca să limiteze impactul ei dacă va apărea la un moment dat. Haideți să vedem acum, să trecem la nivelul următor și să zicem că cineva suspectează, un medic ne trimite către, cum se pune diagnosticul? Adică să vedem un pic cum este investigația. E ceva dureros? Se recoltează ceva? Cum se întâmplă? Este un consult normal? Noastră, da, într-un centru cu experiență cum suntem noi, care consultăm zilnic multe paciente cu endometrioză, consultul este unul destul de simplu. Nu presupune nimic altceva decât o discuție cu pacientul. Discuția cu pacientul este importantă pentru că ne axăm pe simptomele pe care le are, pe istoricul medical și după această discuție, în funcție de ce simptome ne-a relatat, facem un examen clinic care nu are ca particularitate că căutăm anumite zone unde pot fi leziunile astea de endometrioză, adică spatele vaginului, col, mobilitatea organelor
și apoi totul se încheie cu o ecografie. Deci nu diferă de un consult obișnuit ginecologic. Diagnosticul se poate pune și înainte de începerea vieții sexuale? E mai dificil. Cu acordul pacientului se poate face ecografie abdominală sau transrectală. E mai incomodă, poate, dar ecografia nu este absolut necesară. Simptomele sunt suficiente să suspectăm boala. Știți că sunt femei care nu vin, sau fete tinere care nu vin la medic pentru că încă n-au început viața sexuală și le e teamă că se întâmplă ceva cu viața sexuală. Da. Medicul poate să înțeleagă această situație? Cred că e nevoie de un pic de empatie și de personalizarea fiecărui caz. Am avut paciente cu diverse orientări sexuale, cu diverse vârste, cu care trebuie să aibă capacitatea să se deschidă în fața medicului și să-i spună cu ce sunt de acord, cu ce nu sunt de acord în cadrul consultației și, în general, vin sau încercăm să urmărim problemele și dorința lor. Adică să încercăm să le adresăm problemele pentru care au venit, nu să tratăm o boală. Îmi place foarte tare că ați pronunțat cuvântul empatie. Și asta pentru că eu am mai avut discuția asta cu medici ginecologi. Nouă generației ăsteia, adică de după Revoluție încoace, cam de după anii 2000, nu prea ni s-a mai întâmplat. Medicii ginecologi un pic și-au schimbat și atitudinea și medici în general către pacientul român. De ce să nu recunoaștem? Dar știm foarte bine și sunt sigură că știți la fel de bine ca și mine că în comunism foarte multe femei nu mergeau la ginecolog din cauza lipsei empatiei. Pentru că le vorbeau urât, le jignea, făceau glume nepotrivite. Știți ce se întâmplă? Endometrioza, am văzut un interviu, cred că al domnului doctor Simedrea, în care chiar asta spunea, că este o boală în care diagnosticul trebuie pus cu empatie, adică trebuie ascultată femeia. Aș vrea să îmi povestiți puțin despre cum vedeți dumneavoastră asta. Cred că asta depinde de caracterul fiecăruia. În general, eu fac medicina și oamenii care fac bine medicina cred că au un grad mai mare de empatie sau ar trebui să aibă un grad mai mare de empatie. Asta va presupune să asculți pacientul, să te adresezi nevoilor lui și să-i dai timpul necesar să se exprime. Sunt paciente care se exprimă mai greu, care vin mai inhibate, care nu au fost la consultație de 10 ani. Deci trebuie să te modelezi pe fiecare pacient. Poate fi epuizant după o zi întreagă de consultații că toată această energie o iei asupra ta, toate aceste, suferințe, traume, neliniști le iei asupra ta. Vezi pe ele acasă un pic, nu? Da, dar cred că, încercăm să lăsăm acolo la poarta cabinetului. Da, deci v-ați dus către o profesie în care, cum să zic, cred că multă lume își pune întrebarea, de ce te faci ginecolog? De ce v-ați ales ginecologia? Motivul principal, am avut un stagiu în timpul facultății cu un coleg care mi-a plăcut foarte mult, cu care mi-e și prieten acum și mi-a arătat o parte a ginecologiei foarte frumoasă. Care este? Partea frumoasă este partea de pacienți tineri sănătoși, pacienți tineri, care nasc, care... și graviditatea. Și sarcină, da. Da, asta chiar este o parte frumoasă, să urmărești o sarcină. Și ginecologia e frumoasă. Nu văd niciun lucru care să fie... Fiecare cu părerile lui. Oricum sunteți, adică aveți altă viziune, pentru că înțeleg că sunteți într-o familie de medici, nu? Aveți bunicii medici? Bunicii mei sunt medic ortoped și medic stomatolog. Cumva, probabil... V-ați simțit dator cumva să urmați calea? Nu datorie, dar cred că de mic mi s-a spus că o să fiu medic și nu am avut alte meserii în cap. Și partea asta cu endometrioza, cum ați ajuns la ea? Bine, e fiind un domeniu nou, cred că e și intrigant, nu? Nu zice că e un domeniu nou nici în România, nici în alte părți, dar într-adevăr sunt niște lipsuri în România. Eu m-am apucat de endometrioză, cred că l-am cunoscut pe doctorul Simedrea în urmă cu 10 ani, nu personal, ci la congrese. La Congresul Național de Ginecologie, am urmărit lucrările lui și știam că se ocupă de partea asta. O boală care pentru mine rezidențiat era cunoscută parțial și am ajuns să-l cunosc prin intermediul unei paciente care s-a operat la Timișoara, la spitalul unde lucrează doctorul Simedrea. I-ați dus o pacientă, adică ați urmărit o pacientă pe care o cunoaște? Am venit la consultație, am venit o pacientă la care nu am știut ce trebuie făcut. Știam că are endometrioză sau am presupus că are endometrioză și am spus că ăsta este un caz care mă depășește, trebuie să ajung la un specialist. Și am mers împreună cu ea la operație și de atunci am... Ați mers împreună cu pacient? Da.
Foarte bine ați făcut. A fost cumva, cred că, dorința ei și mi s-a părut un motiv bun să ajung la Timișoara. Și de atunci am păstrat o legătură cu doctorul Simedrea și ajungem de 5 ani, colaborăm. Și colaborația și avem acest medic aici în București. Pentru că, într-adevăr, Timișoara este în România și putem ajunge ușor, dar pentru o consultație este mult mai ușor să avem medicii aici în București. Pentru că tot vorbim despre o boală. Haideți să punem că exact asta spunea și când ați intrat pe ușă, să nu negativizăm atât de tare și să vorbim despre ce totuși, nu că este o parte pozitivă, dar totuși ce trebuie luat în calcul că e de bine în legătură cu boala asta. În primul rând, este o boală care nu ucide, nu? Sau ucide foarte, foarte rar. Cum evoluează endometrioza? Putem trăi cu ea? În primul rând, boala nu ucide, e o boală benignă. Adică cazurile care se malignizează sunt extrem de rare și ele probabil că au și alte mutații sau alte probleme de fond. E o boală, adică ce aș vrea să știe pacienții, nu toate pacientele cu endometrioză ajung să se opereze, nu toate ajung să sufere, sunt un număr foarte mare de paciente care nu au simptome sau care își gestionează simptomele medicamentos sau... Deci putem și doar cu medicamente să gestionăm situația pe termen? Pentru anumiți pacienți, da. Cred că cea mai mare parte cel mai mare procent de boală este o boală superficială care nu necesită, care nu dă infertilitate și nu necesită chirurgie. Apropo de infertilitate, asta ni s-a implantat în creier și asta văd eu în jurul, că eu mă învârt între femei de 30 de ani care deja se pregătesc, că așa suntem acum, la 30 de ani ne gândim să avem copii, nu ne mai gândim mai repejor și de aici ne gândim, dacă nu rămâi sărcinată, poate ai endometrioză. Endometrioza asta și infertilitatea au vreo treabă sau doar ni s-a implantat nouă în minte greșit? Da. Jumătate din pacienții cu endometrioză suferă și de infertilitate sau subfertilitate. Infertilitate înseamnă eșecul concepției pe o perioadă de un an. Subfertilitate înseamnă sunt pacientele care obțin mai greu o sarcină, dar o obțin. Infertilitatea este iarăși un simptom important pentru care vin pacienții sau un motiv pentru care vin pacienții, dar aș vrea să subliniez că partea de infertilitate și de eșec reproductiv trebuie să se adreseze specialiștilor de infertilitate. În același fel în care pacienții se autodiagnostichează cu endometrioză sau cu infertilitate, cred că întâi trebuie să ajungă la un consult și dacă medicul specialist de infertilitate îi suspectează sau consideră că e vorba de endometrioză, atunci să ajungă la o consultație și să discutăm deci așa trebuie să mergem întâi la specialistul pentru să vedem ideal. de ce nu putem avea o sarcină și apoi vedem dacă o fi endometrioză de zi. În mod ideal, da. Dar acum dacă pacienții au simptome înalt sugestive de endometrioză, nu se simt bine și medicul ginecolog care le tratează nu a suspectat asta, avem pacienți care vin și care își pun diagnosticul singure și care își confirmă și diagnosticul. Nu vreau să vorbesc. Asta este... Nu, că toate am avut măcar o dată în viață un episod de ăsta. Eu râd acum pentru că eu sunt o persoană destul de cerebrală, adică știu că nu e bine să fac asta, îndemn oamenii să meargă la medic, eu merg la medic, dar da, am avut și momente în viață când am zis, e clar, asta am și m-am și panicat degeaba, dar da, nu, asta ni se întâmplă, să ne iertați, ne mai punem diagnostic. Cred că e ok și am multe paciente care ajung cu problema asta, dar într-o lume ideală, pacientul ar trebui să se adreseze unui medic care să rezolve această... Da. Și apropo de ce citim noi pe net și ne punem singure, ce ne face să ne punem singure diagnostic, am citit pe net, uitându-mă pe acolo, că endometrioza mai este numită în popor boala femeilor neiubite. Eu am dedus că este boala femeilor care nu fac sex, nu? Are legătură, adică poate să apare endometrioza pentru că nu ai o viață sexuală activă sau, nu știu, foarte activă. Nu. N-are nicio legătură, nu? Cred că este un termen care are mai multe aspecte, așa. Pacientele cu endometrioză au o calitate a vieții sau cele cu endometrioză simptomatică sau avansată, au o calitate a vieții mai afectată de boala asta. Adică sunt câteva zile pe lună în care nu sunt active, nici sexual, nici social. Pacientele cu endometrioză profundă pot avea dureri la contact sexual și după, și asta bineînțeles că le afectează viața de cuplu, poate de aici, da. De asemenea, infertilitatea se asociază frecvent, v-am zis 50%, iarăși infertilitatea, poate de aici vin aceste... Da, poate că așa. Am vrut să vă întreb... Lipsa iubirii, nu știu dacă este... Așa cum am găsit eu pe net, mă gândeam că mai caută și altcineva și să lămurim dacă toți suntem aici și v-am prins. De asemenea, citisem că este o boală așa un pic ciclică, adică așa
are un grad de perversitate, pentru că am citit că dacă o sarcină mai timpurie în viață, o sarcină la 20 de ani, atunci când nu ai și ești sănătoasă, te poate feri de apariția endometriozei pe mai târziu. Adică după o sarcină, șansele să dezvolți endometrioză sunt mai mici. Adică, dar pe de altă parte, dacă ai dezvoltat deja endometrioză, mai greu rămâi însărcinată. Deci este așa un ciclu destul de ciudat. Dacă afli că ai endometrioză, te-ar ajuta o sarcină, dar nu poți să ai sarcina, că ai endometrioză. Deci așa ciudat. Au legătură toate astea între ele? Da, cred că sarcina este adică e o cutumă că sarcina tratează endometrioza, nu o tratează, dar îi face bine. Adică pe parcursul unei sarcini, pe perioada alăptării, nivelul de hormoni, special progesteronul, crește și asta ajută la atrofia celor leziuni de endometrioză și probabil la stoparea evoluției bolii. Am avut, adică majoritatea cazurilor de endometrioză pe care le-am, care au obținut sarcina, se simt mai bine după naștere. Iarăși asta poate să ducă la senzația că endometrioza tratează boala. Da, e o problemă și faptul că, adică poate că a crescut incidența bolii, nu numai în România, ci la nivel mondial, tocmai pentru faptul că femeile aleg să facă copii mai târziu. Da, amânarea concepției e un factor de risc pentru apariția endometriozei. Împreună cu ciclurile menstruale precoce, adică la 8-9 ani sunt paciente care deja au menstruații, amânarea concepției, radiațiile poate din mediu. Și viața asta pe care o trăim, nu? Stresul. Dar și ce mâncăm? Dacă ne ziceți iar cu ce mâncăm, tot are legătură cu ce mâncăm, mai mâncăm nimic. Așa, eu recomand foarte des pacientelor să aibă o viață echilibrată. Avem niște recomandări generale de alimentație, dar la fel prefer să le discute cu nutriționist pacienții și să se informeze corect și complet legat de ce opțiuni au. Cred că pentru orice boală și nu numai pentru pacienți bolnavi și pacienții sănătoși trebuie să aibă să mănânce normal, să mănânce echilibrat, din surse cunoscute, să aibă o viață activă, să facă sport. Asta cred că sunt iarăși factori care suntem din ce în ce mai sedentari și mâncăm pe unde apucăm și când apucăm, nu mai avem mese regulate, nu mai avem mâncare sănătoasă. Plus stres, foarte mult stres. Stresul e un alt factor important în boala asta, pentru că stresul crește nivelul de cortizol, care e hormonul stresului, și cortizolul crescut așa într-un ritm, într-un timp cronic, scade imunitatea. Și atunci pacienții cu endometrioză au o imunitate mai scăzută, e unul dintre factorii principali incriminați în apariția bolii. Și atunci... Și, practic, dacă ai imunitatea mai scăzută, celulele alea de endometriu care ajung să iasă în abdomen nu mai sunt anihilate. Exact. Un corp sănătos ar trebui să distrugă acele celule sau orice să nu apară, să nu lase apariția unor tumori de genul endometrios sau alte tumori benigne, maligne. Da, pentru că toți suntem aici. Să vă pun întrebarea esențială. Când am pus prima dată întrebarea asta, m-a șocat răspunsul. Ce zice domnul doctor la carte? Când ar fi ideal și bine pentru o femeie să aibă copii? La carte nu zice când trebuie să aibă copii, zice când poate să aibă copii. Cred că după ce se completează, am zis, primii ani de după apariția menstruației până se maturizează o femeie, cred că după 18 ani până la 40, o vârstă acceptată, și după 35 pacienții trebuie să știe că fertilitatea începe să scadă. Din păcate avem paciente care se adresează târziu nouă și clinicilor de infertilitate. După 45, după 42 de ani, deja șansele de a obține o sarcină spontană sunt foarte reduse. Ce facem dacă aflăm de boala aceasta destul de târziu? Adică venim la dumneavoastră și ne ziceți aveți endometrioză, dar să știți că este destul de grav. Cât de tare ne panic? Știți la ce se gândesc? Se gândesc că tumorile astea pot deveni cancer. Pot deveni cancer? Foarte rar se malignizează endometrioza. Discutăm de o boală care e benignă, care de fapt pe înțelesul tuturor sunt niște leziuni niște cicatrici intraabdominale care au un caracter progresiv sau pot avea un caracter progresiv. Boala nu crește liniar, ea nu începe la 15 ani și tot crește până la 50. Ea are pusee de creștere, probabil pe fondul unei imunități mai scăzute, perioade mai grele, mai dificile. Dar dacă știi că ai boala mai din timp, cu siguranță poți să ții mai bine asta sub control. Cred că pacienții care sunt diagnosticați cu boala asta, chiar dacă o boală superficială sau avansată, sunt niște pacienți care ajung mai des la control sau care trebuie să ajungă mai des la control.
Sunt paciente care sunt suspecte de endometrioză și de fapt au cancer ovarian, astea sunt foarte rare, dar leziunile de cancer sunt diferite de cele de endometrioză și un consult la specialist va face diferențierea între cele două. Și nu aș vrea să încheiem această discuție până nu atingem și subiectul consultului, încă o dată. Poate din gura dumneavoastră sună mai credibil. Când este bine pentru noi să venim la medic? Cât de des? În funcție de vârstă? Haideți să zicem încă o dată. Consultul de rutină se recomandă o dată pe an. La orice vârstă? Cred că după începerea vieții sexuale este corect. Înainte poate nu și are sensul. După începerea vieții sexuale, o consultație o dată pe an. Se recoltează după vârsta de 21 ani Papa Nicolau anual la noi în țară. Sunt niște protocoale care pot sugera recoltarea Papa Nicolau odată la 3 ani, dar la noi în țară cred că de rutină se face anual. Noi avem și incidență foarte mare legată. Da, pentru că lipsește vaccinarea de HPV la adolescenți. Ăsta este iar un subiect foarte interesant și important și controversat, că nu se atinge nimeni de el. Cine să nu vorbim la televizor, că cineva zice adică în loc să întrebăm medicii. Eu le recomand multor paciente de ale mele să se vaccineze, cu atât mai mult cu cât au o predispoziție și au o imunitate mai scăzută. Cred că vaccinarea HPV le poate proteja de alte probleme. Până la ce vârstă se poate face vaccinul? S-au ridicat limitele de vârstă, se poate face de la orice vârstă până la orice vârstă și pentru bărbați. Și pentru bărbați. O întrebare acum m-am gândit. Contracepția și boala asta au vreo legătură, vreo treabă? Adică apare boala după... Nu, dacă au vreo treabă, dacă pastilele anticoncepționale pot agrava sau pot diminua boala, se influențează în vreun fel? V-am spus că ne interesează foarte mult simptomele pacientului. Pacienții asimptomatici consider că nu trebuie tratați, adică încercăm să avem acest deziderat să nu tratăm pacienți decât cei care au simptome sau care au infertilitate sau care au durere sau... Prima linie de tratament sunt medicamente antiinflamatorii. Eu nu le prescriu foarte des pentru că ele nu vindecă nimic, ele ajută la diminuarea simptomelor și pot avea și reacții adverse, ulcer, gastrită. Sunt utile, sunt bune poate pentru pacientele cu dureri ușoare. Apoi, a doua linie de tratament ar fi, într-adevăr, tratamentele hormonale. Contraceptivele, nu sunt studii care să dovedească că ajută la endometrioză, nu sunt studii, dar clinic, din experiența pacienților și din experiența noastră, e o metodă foarte bună de tratament sau de a ține boala pe loc. De fapt, nu vorbim de tratarea bolii, ci de managementul bolii. Tratamentul bolii, din păcate, se face doar prin excizie chirurgical, dacă e cazul. Dar după o operație poate să mai reapară? Dacă așa e corpul tău și așa se întâmplă? În general, operațiile acum, pomenit de doctorul Simedrea, se fac în centre de excelență, adică în centre în care se operează această boală de rutină și atunci undeva procentele de recidivă la pacientele operate în centre de excelență sunt sub 5%. Deci dacă se operează corect și complet, de un chirurg cu experiență... Vocarea e că trebuie scos tot de acolo, nu? Asta e destul de dificil. Cred că nu sunt reguli în operații. Operația în principal se face pentru boală profundă, pentru infertilitate, adică are niște reguli foarte clare pentru care operezi o pacientă. Dacă operezi un pacient tânăr, vindecarea bolii presupune excizia completă a acestor leziuni. Și asta poate însemna, pierderea unui segment de intestin sau pierderea unei trompe, poate ovare. Vreau să mai întreb ceva ca să atingem acest subiect, pentru că știu că, din păcate, boala era confundată la un moment dat, sper că nu se mai întâmplă asta în România, cu alte boli mai grave și pacientelor li se propunea extirparea totală, chirurgical, se scotea tot. Se scotea uter, ovare, tot. Poate că ar fi bine când vine doctorul cu această recomandare să ne căutăm și de endometrioză, să nu fie total altceva și scoatem tot afară? Iarăși nu cred că pacienții trebuie să caute acest diagnostic sau nu asta ar fi regula de bază, ci medicii să suspecteze chestia asta. Nu e că n-am încredere în ei, dar fiecare să putem să... Adică nu cred că orice pacient care este propus pentru o histerectomie totală trebuie să ajungă la un consult de endometrioză, este mesajul. Okay. Cred că histerectomia totală, din experiența proprie, se recomandă doar în anumite cazuri, în cazuri foarte particulare. Noi preferăm să păstrăm organele pe loc. Și fiind o boală benignă, nu trebuie scoase. Și în general, cred că dacă se scoate doar uterul și ovarele, nu cred că boala profundă poate să
rămână acolo și să dea în continuare simptome. Deci nu cred că histerectomia este o soluție pentru pacienți cu endometrioză profundă. Am înțeles. Povestiți-ne puțin din practică așa ca să știm cum se schimbă viața pacientelor din momentul în care încep să gestioneze această boală. Cred că e un diagnostic greu de dus, pentru că există așa o stigmatizare probabil, inclusiv societățile de asigurări nu acceptă pacienții cu asigurări private, statul nu decontează mare parte din aceste intervenții sau chiar deloc. În spitalele de stat pot fi făcute? Doar dacă operația endometriozei se poate face oriunde, nu trebuie mare lucru. Dar operația de endometrioză profundă sau avansată este o chirurgie foarte delicată și implică o pregătire a chirurgului, în primul rând, și în al doilea rând niște instrumente care poate lipsesc în anumite instituții de stat. Deci la stat se poate face, dar cu niște deficite sau cu lipsuri. Am înțeles și aș vrea să subliniem asta. Adică să cerem că în momentul în care, dacă pacienții nu cer, statul nici nu se mișcă de mult. S-au mobilizat asociații de pacienți, s-au mobilizat medici, există aceste emisiuni, aceste talk show-uri pe care discutăm despre boala asta. Sunt pacienți care fac parte și din guvernare sau din pozițiile de decizie care au această boală și atunci poate e mai ușor accesul sau se va face pe viitor mai ușor accesul pacienților. În țările europene această boală se operează în cadrul de stat. Nu știu dacă este ceva ce se va întâmpla foarte curând în România, dar probabil că vom ajunge și aici la un moment dat. Exact așa cum spuneți, vorbind despre asta, nu neapărat că punem presiune, dar facem ce putem și încep oamenii să ceară, să întrebe. Mi se pare că este exact ceea ce trebuie să facem, să ne cerem acest drept de a fi tratați și în spitalele de stat și de această boală. Vă mulțumesc mult că ați trecut să ne povestiți despre endometrioză și pe lângă toate acestea, mulțumirile mele se îndreaptă, bineînțeles, către domnul doctor Bănacu, care ne-a fost astăzi alături, dar și către domnul doctor Simendrea, care a facilitat această întâlnire și către prietenii noștri de la Rezident, care ne pun la dispoziție acest loc absolut minunat, pe care îl puteți închiria în București. Dacă vreți să vizitați Bucureștiul, iată, puteți să stați într-un loc așa mai pitoresc. Găsiți pe site și alte apartamente foarte frumoase de închiriat în capitală. Vă mulțumesc tuturor că ne-ați urmărit și ar fi bine, așa ca o recomandare de final, să încercați să nu vă puneți diagnostic singure, chiar și după ce vedeți aceste discuții, și dacă aveți o suspiciune, o durere, o supărare, mai degrabă să vă adresați medicului. Mergeți și întrebați ce se întâmplă, pentru că, iată, sunt boli, așa cum este și endometrioza despre care am vorbit astăzi, care sunt boli cronice, pot fi gestionate bine și putem avea o viață bună și frumoasă, gestionând împreună cu medicul aceste boli. Și chiar și boli care sună mai înfricoșător, să știți că în acest moment, în lume, ele pot fi de foarte, foarte multe ori gestionate și putem trăi, mult și bine. Sănătate să aveți și nu uitați, luați sfaturi numai pe rețetă.